Salutare tuturor, mă numesc Munci și astăzi ne jucăm Roblox Doors. Dar ar fi frumos dacă mă... Deci trebuie să pot... Păi unde pot să intru? A, pe aici. Gata. Începe. Bun. Eu... Păi dați un like, un subscribe. Apoi vă duceți în comentarii. Puneți pauză pe videoclip, vă duceți în comentarii și scrieți în comentarii la câte camere că se ajunge. Eu cred că sper să ajungem la 100. Bani. Nu știu ce cu fac banii. Strâng și mă duc la mec. Deschide ușa, Cristine. Am venit să fur la tine. Bun, nimic. Bun. Deschide ușa. Camera 3, uite ce aici. Tot așa să lutești. De ce m-am băgat spate? Bandaj, nimic interesant. Aici e baia, asta e. Închideți ușa pe că mă cac. Bă, de ce faci uita, mă, sunt deschis? Cu moară. Am câți bani. Deschide ușa, Cristine. Am venit să fur la tine. Camera 6. Camera 7. 6 euro. Nu trebuie să vă uitați la 8. Ce camera asta? Nu. Mă rog. 10. 11. Ce aici? O cameră de dormit. Ta-na. 12. Nu te cred că are chestia. Easy. Na. Haide. Deschide ușa. Nu te băga sub parcă, nu vine faptul. E un pești. Pescul România. Bă, nu faceți. Nu, de ce faceți cu noi? Să moară Gigi. Ta-na. Unde-i cheia nocită? Ta-na. Aici. Na. Nu vă bandaj. Nimic. Ori aici. Da, aici e.
am căutat. Aici ce? Ce putea să fie altceva decât o cameră? Da, nu. 15. 14. Păi trebuie 15. Vine țigan. Țigan. Măcar mi-a deschis ușa. Iar bre, cum? Bine m-am mutat? O, camera 18. M-am săturat de multe aici. 19. Ia la căutare. Dar nu vreau bandaj. N-am nevoie. Hai să mă uităm să ne uităm pe toate camerele dacă vedem o luminiță. Well. Mamă, ce m-am speriat. Mă, și mamă, cum arată ăla. Vine maimuța. Și pe aici era gând să merg la mă. 24. A căzut cărți, iau cu citel, dar mă rog. Ce-i pe? Am primit o plichetă pe acolo, găsește. Deci apar o chestie. Nu, uitați. Mamă, aici că tot să fie fugărea aia. Oh. Ce? Fugi! Nani, puiul meu, nani. Urcă-te că o să vină șobolani. Dacă nu faci nimic, îți mănâncă oie, nani. Puiul mami, nani, urcă-te că o să vină șobolani. Dacă nu faci nimic, îți mănâncă oie, nani. Puiul mami, nani. Urcă-te că o să vină șobolani. Dacă nu faci nimic, îți mănâncă oie, nani. Puiul mami, nani. Urcă-te că o să vină șobolani. M-a încărcat pe mine. 38.
Ce bă? Bă, vine ăla! Mamă, mă uitam altundeva, pac, vine pe ăla. Credeam că nu mai filmează. Ce? Wow! Soare, ce mic. Acum știi. Hă? Ah. Dar nu-mi place când e întuneric, că mă cap pe mine. Ce mă? What the mar... Aveam căști în urechi, credeam că, nu știu, am dat așa o prin casca, mă uit în jur și văd. Fac, până la ce camera am ajuns? Papușa. Dacă v-a plăcut episodul de astăzi, nu uitați să dați un like și un subscribe. Eu am fost Mungi și ai baftă, frate.